frumos. N-am timp. N-am simptome. Mi-e frică. Nu știu unde să mă duc. Nu mi se întâmplă mie. O să merg luna viitoare. N-am bani. Am alte priorități acum. Mai aștept. Scuzele nu opresc cancerul la sân. Investigațiile la timp, da. Mamografia și ecografia pot depista cancerul din timp. Nu e suficient că ai făcut o investigație acum mulți ani. Fiecare femeie are nevoie de investigația potrivită vârstei și structurii sânului. Pentru protecția ta, repetă-le anual sau la 2 ani, în funcție de vârstă și risc. Întreabă medicul ce ți se potrivește. Fă-ți promisiunea și ține-o. Grija de azi poate fi viața de mâine. Informează-te pe investigațiisân.ro. Tu ți-ai făcut investigațiile la sân anul acesta? Un proiect al Asociației Credu.